Bună, bună, dragii mei! Eu sunt Dorel și astăzi, continuăm seria noastră din Grey Zone. Dragilor, astăzi o ardem cu sniperelul, o ardem cu două misiuni în una. O să vedeți imediat de ce. Avem și sniper pregătit. Hai să vedem ce reușim să facem. Ne interesează foarte mult să punem la punct pe băieții ăștia. Hai să vedem dacă într-adevăr mai găsim ceva, că aparent se joacă la greu, văd. Ok, până aici pare bine. Nu văd nimic pe aici. Aha, stai că am văzut o mortăciune. Asta nu e bine. Dacă am văzut o murtăciune, asta nu e bine. Hai să punem și ceva de dulce. Da, cineva ne-a luat înainte, aparent. Nu mă încălzește cu nimic. Trebuie să dau apa... Da, las-o. Ce ai făcut, boss? Ce a făcut? A murit ăla? Dar mă deranjează că tabul ăsta văd că nu prea stă apăsat așa cum vreau eu. Știi ce? Ia stai să mă uit un pic. Ah, ok. Trage, de unde trage? De undeva atrasă noi. Nu se pune. Păi de ce? Ia să vedem. Să nu îmi dai în casca asta și în vestea asta nouă că te scalp. Îi vedeți? Îi văd. Uite. Mai este unul. Unde e ăla? Ha. A, dracu, piele pe el, bă. Mai era unul pe acolo, dar nu-l văd eu. Nu-l văd eu, că e undercover. Hai să vedem că avem pe undeva pe aici. Ia uite-l, mă. De unde trage, mă? Că eu nu l-am văzut, mă. Am fost pe acolo și l-am văzut și el acum trage după mine. N-am mai zis ceva. Hai
să vedem că avem pe aici ceva, un task de făcut. Trebuie să găsim un tablou de ăsta. Ia să vedem dacă găsim. Este o statuie? Așa pare. Da, măi, uite-te și tu. Cultul vieții. Mi se pare mie sau acolo e? Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, că eu nu-l văd. Doamne feri. Deci nu-l văd, efectiv. Poate pierd și sniperul. Uite-l. Ah, ce m-am speriat, nu e, mă. Tirar măsa aia, dracu, credeam că e, mă, dar nu. Bă, de unde trage, mă, că nu-l văd, mă? Ești nebun la cap, nu-l văd, efectiv. Trage de undeva. Dar de unde... O fi player. Nu știu ce să zic. Stai așa că aici am eu treabă. N-am văzut. E cineva acolo, dar... Ia să luăm așa un pic undercover. Păi? Păi, nu putem? Ok, aici e al doilea task. Al treilea, de fapt. Bun, și mai am unul. Dar... Unde? Ah, uite-l. Unde-i, mă? Îl aud, dar nu-l văd. Așa ceva? Aha.
O fi fost, nu o fi fost. Nu știu ce să zic. Ia uite, dracu. Ia și ăsta e de pastile. Bune și pastile, dar mie pastile îmi trebuie. Îmi curge sânge, mie bandaj îmi trebuie. A dat prostul ăla. Unde putea să-mi dea decât... Mi-a dat, mă, în gât, unde mi-a dat? Că apare sunt bine. Aparent sunt bine de tot. Iaus. Avem și o leacă de player pe aici. Găsi și ultimul task. Ia să vedem. Da, e complet. Hai să vedem dacă mai găsim ceva de ucis. Ziceam că avem 20, două misiuni într-una. Una dintre ele e să omorâm... Una dintre ele e să omorâm 20 de inși, dar... Nu prea văd unde... Unde sunt aia 20 de inși? Aia nu prea văd eu. Unde sunt aia 20 de inși? Și o doză de suculeț. Să ne hidratăm un pic. Să mai băgăm niște boabe. Uite-l. Așa că poate se adună. Știi ce zic? Chiar și așa.
Chiar și așa? Eu chiar am făcut curățenie în satul ăsta sau... au murit ăștia de frică? Așa pare. Așa pare că au murit ăștia de frică. Mai e nimeni pe aici. E clar că nu avem 20 omorâți. Trebuie să mai venim aici. Aparent. Ideea este că pe aici eu am o cheie, ar trebui să pot să găsesc anumite chestii. Uite, e bed. A, dar nu e aici, stai, că aici e Bempa. Ok, Bempa. Cred că e, ba nu, nu e nici dincolo. Ok, avem impresia că am o cheie de aici, dar nu. Ăștia e morți toți. Ia să vedem câți am ucis din task-ul nostru. 12. Deci ne-ar mai trebui încă 8. Băi, ești bun. Da. Nicio șansă. Nicio șansă. Bun. Chemăm helicopterul și mergem acasă. Așadar, o să revenim aici pentru a putea finaliza misiunea noastră. Mai facem așa câte un check, dar deocamdată e destul. Eu zic că ne-am descurcat onorabil. O să vă țin la curent. În viitor apropiat intrăm și pe PvP. Bine, eu am mai intrat pe PvP, să știți. Dar se joacă mult sniper. Deci stau mult la coteală jucătorii, să știți. Și acolo nu mai merg... merg numai încet să-i vezi cum joacă, numai cum aud un foc de armă, cum se duc. Nu intră în baze, nu se luptă cu boții. Deci stau numai la coteală. Ceea ce nu prea mă atrage. Sincer să fiu. Adică nu se bat, știi, ca în PvE. Nu. În PvP, efectiv, stau la coteală, în afara punctelor de interes și așteaptă. Nasol, din punctul meu de vedere, dar, na, ce să facem? Dacă ăsta e stilul, asta e. Da, fraților, ne oprim aici. Sper că v-a făcut plăcere să mă urmăriți. Așteptăm helicopterul. Trebuie să sosească dintr-un minut în altul. Așadar, ne întâlnim data viitoare. Nu uitați de like, nu uitați de share și, bineînțeles, să vă abonați. La revedere! Numai bine!